următorul proiect. Așa a fost probabil soarta să fie. E un moment mai special și emoțional. Ar trebui să, cum viața m-a învățat și m-a forțat să fiu bărbat, trebuie să o și spun. Proiect de hotărâre privind acordarea titlului de cetățean de onoare al municipiului Tecuci, domnul Dănăilă Vasile Balban. Dacă aveți de rezultate, Primarul central nu a venit de la sine, ci este rezultatul muncii unui om pe care eu personal o apreciez. aș dori să supunem la vot cu mare plăcere și cu toată dragostea și încrederea, nu vă abțineți decât ce vă dictează sufletul și inima așa pronunțată. Mulțumesc. Haideți să supunem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Împotrivă 1. Cine se abține? A spus că refuzăm. Știți, nu ne numărați pe noi. A spus, nu ne numărați pe noi. Nu ne supătăm. Votăm pe nou și ne asafăm. Îmi doresc dumneavoastră. Deci nu e o problemă. Dacă doriți să rămâneți, dacă nu... Nu e așa. Deci, domnul consilier, Nu e așa. haideți să mai votăm. Doar persoana care este într-un interes nu are dreptul să nu voteze. Deci în lege doar un singur caz este dată situația în care nu votezi. Cel care are un interes în proiect. Deci în cazul de față, domnul Vasile nu are dreptul să voteze. Deci el nu votează. Noi refuzăm. Abținere, este abținere. Deci abținere. Dacă a fost de acord cu ordinea de zi. Ne-am retras de la punere. Da, și dumneavoastră tot la fel, domnul Necu, și dumneavoastră, domnul Papuc, menționați că domnul consilier, Necu, domnul consilier, nominal, doamnă, e acolo, domnul consilier Papuc, au fost în sală, dar spun din gură că s-au retras. Deci, sunt prezenți, dar nu mai sunt. Aceasta este, așa. Deci, toți intrați. Alo, domnul, vă rog frumos. 10 voturi pentru, împotrivă, o abținere, Vă mulțumesc. Care sunt voturi? Noi, cum ne-a spus? a votat împotrivă. Motivul s-a abținut, unul n-a votat și... Asta dați să vă aici. Corect. Vă mulțumesc foarte mult. Urmează următorul. Primarul meu, dă-i Momentul cu 4. Să aveți cursul, eu în primul rând ar vrea să nu bună, doamne. O doamnă din partea Tecuciului. Un pic emoționată, probabil că e o sinceritate maximă. Așa. Eu aș vrea să, în primul rând, să vă mulțumesc. În primul rând, celor care nu m-au votat. Și mult mai mult celor care nu sunt în sală. Adică orașului. Inclusiv dumneavoastră care nu sunt fost de față. Mai sunt și alții pentru, împotrivă. Da, da, eu viață. Asta spuneam acum. Nu toți trebuie să fim de aceeași părere. Nu cred deloc. N-ați manifestat juridic, vorbit, ați manifestat. Eu vă mulțumesc foarte mult și aș vrea să trecem la următorul vot. Domnul consilier, vă rog frumos. Să trecem la următorul subiect. Păi nu conduceți la Sfânta.